După mine, băieți, adu bine aici. Tălică, stai acolo! Băi, sunt cam dezavantajat. Nu cobor și tălică în coa? În bar. Sunt cu doi burtoși în față. Am 6 am Zero. Ăla, mă, hă? În care ăla? Dar nu știu ce. Da, mă, dar unul are busta mai mică. Undeva mai are busta mai mică. Soție, cine vrea, a? Așa, mă, Mihai, că așa și martul asta. Să-i dai voi. Așa, vezi. Unde e aparatul? Atât. Că nu e a mea? Ți-am spus cum. El le mama. N-am auzit. N-ai auzit. Vezi, bă, uite că acum nu mează rândul tău. Andreea, sunt în nu, e cu salutul. Te filmezi. Nu te zice Sorin. A văzut o căruță de țigani. Nu e o problemă, n-am Ei nu mai știe să vorbească românește, lasă-i în pace. Îi mai întineri și eu. Ia spune acolo. Ia bidon, Ioana e. Ioana. Ia cântă cu cântare. Mai tare, cântă mai tare. Că nu se cântă cu mâncarea, mă, Răzulă. De mâncare. Hai. Ce? Ea e Stera, nu? Eu sunt Stera. Ia să zica. Ia spune, bă. Uite acolo. Stera. Stera. Uite acolo, uite acolo. Uite acolo. Ia așteptăm să vină la noi. Așa, așteptăm să vină la noi. Familia, aveți ceva să-i spuneți lui Dan? Salutări! Salutări, Doamne ajută! Când vorbim cu pastori trebuie să fim serioși. Ligia, ce sunt Dan Dorica? Asta e din dinastia? Dinastia Radu. Radule! Măi, Radule, și mai cum te cheamă? Nu, tu. Celălalt cu capul în jos. Bă, da, Beni, bă, da, semeni cu tactul, măi. Semeni la urechi cel mai mult. La soare te poți uita, dar la nenea Dan... De vine soarele, oi, dar nu poți să uite. Zic, la udele... Tu al cu ești, mă? Dacă era și Danilă Băi, și ce fată frumoasă ai, mă. eram cei mai fata ta? fericiți, măi. Nu, mă, cealaltă mare, mă. Pe Estera am filmat odată. Ce clasă ești, dragă? A, mai avea că ești măriți. Mă, dar mare este... Ce vrei să-i spui lui Dodica? Să ne scrie, că nu au scris de 3 ani. Sunt puturoși, bă, Elene. 3 ani, dacă nu le-am mai dat telefon, n-am mai scris. Păi da, mă, dar s-au mutat și la altă casă, n-ai auzit? A dat la Radio TV. O scrisoare o să rescriu. Scrie-le, taică, scrie-le. Dar să-mi dea răspuns la ea. Păi, Nati, de ce? Păi n-auzi, bă, că Fifi mai are un copil? Are. Jocea ne-a uitat, n-a venit niciodată pe aici. Dacă are să-i trăiască. Să nu ne uite, mă, să nu ne uite. Auziți, bă, să nu uitați. Australia, acolo, populezul, auzi, îți vorbești cu președintele?
Păi nu am timp. Băi! Băi, iei pe ăștia mici și Magda, urcă-i acolo. Mai pe alea, uite aici, aici. Dar iei... Bulgaria, hai la poze, vezi.